Dacă primiți mesajul ăsta de la YouTube, înseamnă că v-a șters canalul de YouTube și nu puteți să mai îl accesați. Vestea bună este că puteți să recuperați canalul, că YouTube face un fel de curățenie și tot mai multe canale de YouTube sunt șterse automat. Deci nu este un om care a șters canalul, un robot care șterge automat canale de YouTube. Și haideți să vedeți cum recuperați canalul. Dați puțin mai jos aici în e-mail. Putem să facem recurs aici. Deci dacă dăm click aici, facem recurs și ne spune clar să nu uităm să completăm cât mai mult în formularul de recurs, inclusiv adresa URL a canalului. Deci asta e adresa care e a canalului vostru, o copiați de aici. Copii. Chiar acum am avut și eu canalul șters și o să fac recurs și în 24 de ore, cam așa, îmi reactivează canalul, totul este ok, că am mai pățit-o pentru multe canale și totul este ok. Deci dau click aici să fac recurs. Aici introducem numele complet. Aici automat e băgat adresa de e-mail care o folosim la canalul de YouTube. O altă adresă de e-mail dacă vrem să ne contacteze la altă adresă, dar o să o bag pe aceeași. Aici mai jos o să băgăm adresa care am copiat-o mai devreme, adică e adresa canalului nostru. Și aici să spunem motivul pentru care credem că este o greșeală. Eu o să pun și română și în engleză să fiu sigur că se înțelege. Deci am pus acolo ro, n pun aici, că nu știu sigur cine va citi mesajul. Am folosit Google Translate, copii de aici. Și am scris așa, am făcut acest canal nou cu video filmate de mine, ca să știe că nu sunt copiate sau ceva, pentru că am vrut să măresc nișa și nu vreau să postez pe canalul meu principal categoria aceasta de videoclipuri. Punct. Acum rămâne doar să așteptăm. O să mai primim un e-mail să ne spună că au primit recursul nostru, dar cam așa durează, vreo 24 de ore până ne reactivează canalul, videoclipurile, tot înapoi. Văd că am primit răspunsul mai puțin de o oră. Salut, Johnny Tech România, ți-am examinat recursul și după o reexaminare putem confirma că acest canal nu încalcă regulile comunității. Ce era de speriat în primul e-mail și care cred că îi sperie pe toți dacă ne uităm puțin mai bine, ți-am eliminat permanent canalul de pe YouTube, pe viitor nu vei mai putea să accesezi sau să deții sau să creezi alte canale de YouTube. Asta părea foarte urât. Dar se pare că se face recurs, se pune adresa, totul e ok și se rezolvă imediat. Așa puteți să rezolvați problema, așa că nu vă panicați, stați liniștiți, chiar dacă durează mai mult, dar în maxim 24 de ore se rezolvă. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!